Eu abia ieri am realizat cât de fericit sunt, fiindcă am luat cea mai bună decizie acum 10 ani, ca să investesc în cunoștințele mele. Deci eu mi se pare că mai bine de 10 ani de când învăț tot ce se poate de învățat. Și abia ieri am realizat cât de fericit sunt eu în acest aspect, fiindcă eu lansările produselor mi le fac singură, fiindcă eu cunosc toată informația, fiindcă cândva eu am învățat să-mi fac un site singur, care el costă în jurul la 1000 de euro, da, ca să achiți cuiva să-l facă. Un chatbot eu îl pot seta ca să automatizez procesul. Deci eu îmi fac tiparele singură și aici la fel sunt investiții foarte mari. Deci eu când fac o lansare, eu nu am cheltuieli, fiindcă eu cunosc totul singură și eu îmi fac lansările singură. La fel și targetarea mi fac singură. Deci nu am nevoie de nimeni, deci ca să-mi lansez produsele. Ce se întâmplă la cei care vor să facă o lansare și indiferent că o lansare de produse digitale sau un brand de haine, da, merge vorba de investiții și se fac calcule, da, cam ce investiții vei avea și care va fi profitul, da? Și aici este risc, da? Eu dacă îmi fac produsul singură, eu nu risc cu nimic, pe plan financiar, da? Doar cu timpul meu. Dacă nu a mers ceva, deci rămân doar cu timpul pierdut. Însă, dacă merge vorba că să achizi pentru un site, pentru monetizare, pentru targetare, pentru organizare, deci la tot procesul, deci merge vorba de sume foarte mari. Da? Și eu ieri mi-am dat seama că eu sunt cea mai fericită că cândva am luat decizia ca să învăț toată nebunia asta, da? Am avut crize cândva că poate nu am nevoie de toată informația asta, că poate e mai ușor să achit cuiva sau poate nu e mai ușor să achiți cuiva. Este mai ușor ca să investești în cunoștințele tale, ca să înveți tot acest proces și în momentul când tu ai nevoie, pur și simplu aplici toată informația și tu nu depinzi de nimeni și nici pe plan financiar nu depinzi. Pentru că tu nu ai zero cheltuieli, în orice caz. Deci investiți în voi și învățați, pentru că o să ajungeți într-un moment că o să aveți nevoie de toată informația asta și o să vă mulțumiți pentru asta.